Bună ziua, oameni buni! Sau bună seara, sau chiar bună dimineața pentru oamenii cei care se uită. Poți să fie la orice oră. Avează dimineața. Azi facem un mic check la cine mi DHS Flash cu frânele trecute. Cum să fi zicând, avem așa frâne și albune. Cred că din războiul al treilea. Și avem trei foi. Ca să viteze cu un schimbător și mai Shimano un fel de schimbător mai bun pentru Shimano. Bun, avem niște frâne nere de frâne, power. Două schimbătoare Shimano. Avem așa o furcă care de un fel de zapatul. Poate nici până la jumătate. Anyway, you see my past. And if you hear this song, then go and bend your back. Go and bend your knees, baby, shake it to the max. Will the DJ please turn up the bass to the max? Please just rewind, let me shake it to the max. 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 Please just rewind, let me shake it to the max. 7 de 26. Are cameră de test. Ăsta cam a fost video. Sper să lăsați și mie un like, comment, subscribe. Nu share, nu da share.